înțeleaptă-se haina cu care în odaie va intra. E timpul să ne pregătim acum, curând pe nori apare Mesia. E timpul să ne pregătim acum, curând pe nori apare Mesia. Pentru toată osteniala, pentru greul ce l-ai dus, suferință și încercarea te va răsplăti Iisus. Stai pe ziduri mai departe și veghează neîncetat. Fii fecioară înțeleaptă, lupta nu s-a terminat. Acesta e cuvântul care spune: păstrează ce ți s-a încredințat, păstrează azi credința mai departe, și în odaie tu vei fi chemat. Păstrează azi credința mai departe, și în odaie azi vei fi chemat. Pentru toată osteniala, pentru greul ce l-ai dus, suferință și încercarea te va răsplăti Iisus. Stai pe ziduri mai departe și veghează neîncetat. Fii fecioară înțeleaptă, lupta nu s-a terminat. Există o alegere divină, doar cei ce rabdă până la sfârșit. Acela ce trăiește în ascultare va fi de Domnul slavei răsplătit. Acela ce trăiește în ascultare va fi de Domnul slavei răsplătit. Pentru toată osteniala, pentru greul ce l-ai dus, suferință și încercarea te va răsplăti Iisus. Stai pe ziduri mai departe și veghează neîncetat. Fii fecioară înțeleaptă, lupta nu s-a terminat. Privește sus, acolo este casa și locul unde noi vom fi chemați, dar numai dacă ne lăsăm acum de Duhul Sfânt astăzi transformați. Dar numai dacă ne lăsăm acum de Duhul Sfânt astăzi transformați. Pentru toată osteniala, pentru greul ce l-ai dus, suferință și încercarea te va răsplăti Iisus. Stai pe ziduri mai departe și veghează neîncetat. Fii fecioară înțeleaptă, lupta nu s-a terminat. Pentru toată osteniala, pentru greul ce l-ai dus, suferință și încercarea te va răsplăti Iisus.
Stai pe ziduri mai departe și veghează neîncetat. Fii fecioară înțeleaptă, lupta nu s-a terminat.